eu din obiect comparativă, nu stau machi cu talogă la cu doi oasă ochii, dar și te începu mua pătăcu. Doduro biacălde, bazor talonu, springule una mai nauza. Dacă te diga, a gulero ca să un buchi de mașețe căi. Didi oare, Carina Capuri musacată lurde. Așa că îl hivac și găra, de că mirote cu nispai. Amar două axale că e muctu mingacui. Idoi de cămăru, idoi aniorchi, diche, na idoi anicăche, te bispa la mane ama ciolo, lunghe pe apă sata. Care am auzit din azile, chiar ori nu ciolo cedara spu. Nu mâini ni silică eu, Shadi Mubarak. Atoni vare da tu no da tata loro il se chalere le va star ga mduha kai. Dide khuni ki ura te gara masala rola. E de la chero ko wa musida.